Un clown adevărat nu râde niciodată. Nu râde, pe la lipsă. Clownul nu râde! Lumea râde! El nu râde! Da! Da, habar! Hai, Petrișor! Hai, mai spune că așa de frumos le mai scrie cu Petrișor! Ia zi, Pepino, ce-ai mai învârtit de când te-ai bulit cât cu topoganul? Ce? A fost grăștar! Domn Pasante l-a întâlnit la Torino, iar el era la Catâr și la Popone. Vedeți să nu muriți de râs! Să vă am pe conștiință că ați murit râsând de mine! Ia zi, maestre! E adevărat că ai fost la Catâr și la Popone?